Salut și bine v-am regăsit la partea a 5-a din Căsuța pentru păsărele. După cum am spus și în partea a 4-a, am vrut să o pun într-un copac, dar mi-a căzut și s-a rupt aici, unde trebuie să stea păsărele și o să o repar acum și o să o pun în copac. Așa că fiți pe fază, Nero acolo. Mergem să luăm bucățica cealaltă. Vedeți cum a fost prinsă pe acele două șuruburi, dar mi-a căzut în copac și s-a rupt. Aici vatra unde facem mereu focul. Mergem să luăm bucata aceea. E aici într-un brad. Am lăsat-o aici când mi-a căzut, n-am mai văzut-o. Da, știam că e de ea, uitați-o. Vedeți cum au fost prinse șuruburile. Uitați pe creanga aceea, am vrut să o pun. Mergem să o prindem. Nero. Luăm căsuța. O ducem aici ca să o prindem în cuie, pentru că altceva n-avem. Unde sunt acești doi stâlpi o să fie o masă. Vedeți acolo. Acolo o să fie cotețul Nero. Punem căsuța aici. Luăm un cui mai mic de acolo și o să reparăm. Pac! Am reparat-o, o să o punem în copac, așa că like și subscribe să vedeți cum am pus căsuța în partea